În memoria lor. Mecidia, 1 aprilie 1949. Zarvă mare în acest liniștit oraș. Două vești făceau ocolul orașului. În familia Curseit, agitație mare. Fata familiei a fost furată. Iar pe strada locotenent Oprea Hărâciu, bucurie mare. Se însurase Iacov frizerul. Nimeni nu dădea crezare acestor zvonuri. De ce? Pentru că era ziua păcălelii. După un timp, părinții fetei primesc vestea că fata lor se măritase. Așa s-a clădit o nouă familie. Anii au trecut, familia s-a mărit, venind pe lume copii, au avut și bucurii și necazuri și viața a trecut. Fata răpită ca în poveștile din grădina seraiului, mama mea, o femeie cu frica lui Allah și cu o blândețe de neînchipuit, s-a bucurat de iubire și fericire. Pierderea tatălui meu i-a tulburat viața și a acceptat-o cu greu. În anul 1990, mama pleacă din țară și se stabilește definitiv în Toronto, lângă sora mea. Crescută și trăită după tradiție, mama făcea o mare schimbare. Ea, cea care cu greu se exprima chiar și în limba română. S-a adaptat perfect. O știam fericită, bucuroasă. Comunicam prin telefon și așteptam să revină periodic în țară. Până într-o zi, primesc vestea că mama ne-a părăsit. Nu am putut să fiu lângă ea în ultimele clipe și nici la mormântare. Aceasta este durerea mea cea mare. Au fost cele mai grele zile pentru mine. Mama, ființa cea mai dragă pentru mine, n-a murit, sau cel puțin eu nu pot să cred. Și pentru că o port mereu în gând, i-am dedicat acest film, ei și tuturor amintirilor copilăriei mele. Te iubesc, mamă!